bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Totul a început în liniște, aproape imperceptibil. Nimeni nu și-a imaginat că în spatele gesturilor amabile și al zâmbetelor cotidiene se țesea o capcană, îndreptată tocmai spre Halil Ibrahim. El, obișnuit să se miște cu prudență într-un mediu în care loialitatea este adesea trecătoare, nu bănuia că umbrele se apropiau pe furiș. Trădarea era ascunsă în propriile lor cercuri, deghizată în afecțiune, învelită în cuvinte dulci care nu lăsau loc de îndoială. Dar, ca orice ambuscadă bună, cercul s-a închis în momentul de cea mai mare încredere. Halil Ibrahim, cu seninătatea și profesionalismul lui obișnuite, nu a reacționat imediat. Și-a făcut timp să observe, să citească tăcerile, să analizeze privirile evazive. Situația l-a zguduit, desigur, dar nu l-a zdrobit. Învățase să stea în picioare, chiar și atunci când pământul de sub picioarele lui părea să se prăbușească. Totuși, ceea ce l-a șocat cel mai mult nu a fost trădarea în sine, ci modul rece și calculat în care a fost dusă la îndeplinire. Lovitura a fost strategică, menită nu numai să-l dăuneze emoțional, ci și să-i afecteze imaginea publică și profesională. Cei care au orchestrat planul știau exact unde să țintească. A fost un atac care a depășit titlurile și zvonurile. A căutat să-l destabilizeze în toate privințele. Dar ceea ce nu au anticipat a fost că, în mijlocul scandalului, va apărea o figură neașteptată care va schimba cursul tuturor. O cifră pe care mulți nu o luaseră în considerare: Slatirkoglu. Apariția lui Slatirkoglu a fost surprinzătoare și, în același timp, profund simbolică. Ea, care ținuse distanța o vreme, s-a apropiat în cel mai critic moment. Nu a făcut-o cu discursuri mărețe sau declarații publice fulgerătoare. Forma lui de sprijin era tăcută, dar puternică, ca un scut care se așează ferm între atac și cel care vrea să se protejeze. A fost nevoie de o singură privire, de un gest, de o prezență constantă pentru ca totul să se schimbe. Anturajul lui Halil Ibrahim nu a putut să nu fie mișcat de acest gest neașteptat. Nimeni nu se aștepta ca Slatirkoglu să treacă din nou această linie, cu atât mai puțin într-un context atât de delicat. Dar acolo era, cu acel amestec de determinare și tandrețe care o caracterizează atât de mult. Sprijinul lor nu a fost doar o dovadă de umanitate, ci și un act de curaj. Pentru că, făcând asta, s-a expus și judecăților, comentariilor, privirilor celor care încă nu au înțeles că loialitatea nu este negociabilă. Halil Ibrahim, văzând-o lângă el, nu și-a putut ascunde emoția. Cei care se aflau atunci în apropiere spun că în ochii lui era o scânteie, un fel de ușurare care apare doar atunci când cineva se simte profund înțeles. Ea nu a întrebat, nu a cerut explicații, doar a fost. Și acea prezență, în mijlocul haosului, era ca un far în mijlocul furtunii. Nu era nevoie de cuvinte grandilocvente, adevărul dintre ei a fost întotdeauna mai puternic în tăcere. Între timp, cei care întinseseră capcana au început să se neliniștească. Ceea ce părea un plan perfect începea să prezinte fisuri datorită unei variabile pe care nu o luaseră în considerare: forța unei adevărate legături. Pentru că atunci când cineva se simte sprijinit din suflet, este mult mai greu să-l dobori. Slatirkoglu nu numai că l-a apărat pe Halil Ibrahim, cu atitudinea lui, a demascat josnicia celor care l-au atacat. Și asta era chiar mai puternic decât orice dovadă sau justificare. Opinia publică, care inițial fusese zguduită de știri, a început încet să se schimbe. Rețelele de socializare, întotdeauna atât de rapide în a judeca, au fost pline de mesaje de susținere. Mulți și-au recăpătat încrederea în el când au văzut că nu era singur. Și uneori, tot ce este nevoie pentru a inversa valul negativ este un singur act de adevăr.
Și Slatircoglu a dat-o necondiționat, fără să caute proeminență, doar mișcată de ceva mai puternic, empatie. Ceea ce a urmat a fost o renaștere. Halil Ibrahim, departe de a se scufunda, a reapărut cu altă energie. Nu era vorba doar de a te apăra, ci de a merge înainte cu capul sus. Și deși durerea trădării nu a dispărut, ceva în el a devenit mai puternic. Slatircoglu, poate fără să știe, i-a amintit că există legături pe care nici cele mai rele trucuri nu le pot rupe. Legături care sunt încă acolo, pândesc, așteaptă ca momentul exact să strălucească din nou. Zilele următoare au fost martorii unei apropieri reînnoite între cei doi. Privirile împărtășite, zâmbete timide și tăceri de cunoștințe s-au strecurat înapoi între ele. Nu au vorbit despre trecut, nu au avut nevoie. Pentru că ceea ce s-a întâmplat a spus totul. Capcana pe care au vrut să o folosească pentru a o distruge a ajuns să fie declanșatorul unei uniuni mai puternice ca niciodată. Acum, atmosfera s-a schimbat. Cei care au încercat să semene discordia se confruntă cu povara propriilor acțiuni. Și între timp, Halil Ibrahim și Slatircoglu avansează, nu ca victime, ci ca supraviețuitori ai unei furtuni care a încercat să-și stingă lumina. Dar acea lumină, departe de a fi stinsă, a devenit mai intensă, mai autentică. Pentru că uneori, adevăratul sprijin vine atunci când te aștepți mai puțin. Și de la oamenii la care te aștepți mai puțin. Și astfel, în mijlocul haosului și al umbrelor, a fost scrisă o poveste de loialitate neașteptată. Halil Ibrahim a înțeles că și în cele mai întunecate momente poate apărea o mână de ajutor. Și acea mână, cu această ocazie, a venit de la Slatircoglu, care a apărut neanunțat, dar cu inima în mânecă. Pentru că uneori, când lumea pare să se prăbușească, o singură prezență este suficientă pentru a ne aminti cine suntem cu adevărat. Pascali.